Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, viitorul tău în 2 zile, din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar. Bun. A început citirea cu turnul. Cineva explodează aici în jurul tău. Avem așa împărăteasa și marele preot. Da? Foarte frumos. Deci e vorba despre o perioadă în care tu ai responsabilitate foarte mare, fie în casă, în familie, fie în general în viața ta. De asemenea, mai văd clar aici și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe abundența ta, pe starea ta de bine fizică. Unii poate chiar sunteți într-o perioadă în care rezolvați o anumită problemă financiară, pentru alții este vorba despre o perioadă în care, uite, o femeie aici din jurul tău ar putea avea un rol important. E o persoană care e ca un profesor, ca un mentor. Dacă ești femeie, din contra, uite, este un moment în care tu reușești aici pe cât posibil să faci, da, ca lucrurile să funcționeze, da? Tu ești în putere. Hai să vedem un plan personal. Avem turnul. Wow, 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 wow. E o veste trăsnetă aici pe care ai primit-o din punct de vedere personal, fie este ceva legat de un prieten, fie este ceva legat de familia ta sau chiar de dragoste. Este clar aici că cineva a cam răbufnit, da? Posibil, uite, să fie vorba despre o energie feminină în unele cazuri. Cu turnul aici eu m-aș gândi că are legătură și cu un fel de adevăr care este la suprafață, dar și cineva care pur și simplu răbufnește, cineva care nu are o stare de spirit foarte bună. În curând avem diavolul, o conexiune cu un capricorn. Da? Aici ce văd eu, o legătură cu o persoană ușor toxică, poate să fie vorba și despre o persoană, atenție, care e foarte axată pe sfera financiară, e cineva căruia îi place foarte mult să dețină controlul într-o situație și de asemenea este vorba și despre o persoană care este foarte sigură pe ea. Da? Unii e posibil aici să vă axați foarte mult fie pe partea materială, fie e posibil să vă axați foarte mult pe tot ceea ce ține de poate dragoste. Ia să vedem noi cu turnul ăsta. Ok. Cu turnul avem așa. 7 de monede, da? Și 8 de monede. Are legătură cu așteptare. Că și cum cineva aici a avut prea multe așteptări, fie legate de bani, fie cineva a avut prea multe așteptări legate în general de sfera materială. De asemenea, poate să fie și o persoană care a răbufnit, da? În legătură cu activitatea. Adică și cum tot așteptai aici un răspuns, tot așteptai ca cineva să vină către tine și fie tu ai răbufnit, fie este vorba despre altcineva care a fost pus în așteptare și a răbufnit. Pentru unii văd aici și o surpriză foarte mare în legătură cu banii sau în legătură cu munca. Da? Poate știu eu cineva din jurul tău tot a stat, a tăcut și acum în sfârșit se apucă de treabă. Posibil și asta. Da? Deci după o așteptare. Mai vreau un mesaj. Hai să vedem ce e cu diavolul aici. Doiul de monede, asul de spade, 2 de spade. Aici poate avea legătură cu cineva care tot încearcă să facă liniște sau este vorba despre o persoană care încearcă să găsească o soluție. Uite, parcă o persoană care stă, analizează, se gândește și încearcă să facă pace, da? După acest turn, care, repet, e ca o rupere de nori. Da? Poate, știu eu, să fie vorba aici și despre o veste, da? Sau despre un compromis. Poate să fie, da? Mai vreau un mesaj. Bun, aici cred eu că are legătură și cu un conflict care ține de un drum. Cineva care vrea să vină către tine sau este vorba despre o persoană care vrea să se apropie de tine. E clar aici cineva care are niște
știu eu, are o situație ușor încurcată, da? E clar cineva, nu știu, care tot amână, cineva care poate te duce cu zăhărelul, da? E cineva care tot încearcă aici să tragă de timp. Și văd eu o influență cam toxică. Ia să vedem despre ce este vorba. Pentru mine poate să fie și o întâlnire pasională, da, pe care o aveți. Avem prietenie, a fi prieteni foarte buni, a te pune în zona de prietenie. Aici poate să fie vorba, da, despre o discuție, uite, cu un prieten, cineva apropiație care are niște probleme. Persoana asta, nu știu, iubește foarte mult să dețină controlul, este o persoană foarte axată pe partea materială a lucrurilor și avem contrariile se atrag. Da? Deci două persoane diferite, aici văd eu, e ca și cum nu se ajunge la un punct de mijloc. Hai să vedem. Temperanța, apoi, uite, e un moment în care reușești aici să te împarți între două situații, două lucruri diferite. De asemenea, este vorba și despre o perioadă în care lucrurile încep să arate mult mai clar în viața ta. Este vorba despre o perioadă în care totul devine mult mai stabil, mult mai sigur. Și, de asemenea, poate să fie vorba aici și despre o vindecare. Da? Apoi avem 6 de bâte, uite, o victorie de care e parte, o bucurie foarte mare. Da? Poate să fie vorba și despre o revelație a cuiva, poate să fie vorba și despre o veste, repet, pe care tu o aștepți, nu știu, e ca și cum, uite, ești lăudat, ești apreciat, ești bine văzut. Hai să vedem, temperanță, ce spun. Și avem așa, nebunul, și-a mai ieșit o carte. Ia să vedem ce-i cu cartea. Am mai ieșit o carte, da? Nebunul avem aici și 7 de bâte. Hopa, bun. E ca și cum încerci aici să domolești pe cineva. Este o persoană mai dură din fire, mai agitată, este vorba despre o persoană mai sigură pe ea. De asemenea, este vorba și despre o persoană mai, mai diferită. E cineva căruia îi place așa să spargă tiparele, sau este o persoană care stă prost cu nervii pentru unii dintre ei. 6 de bâte, ce mai avem aici? Luna și steaua, o legătură cu zodia Vărsător. Mai avem zodia Pești. E ca și cum se clarifică o situație. Da? Se clarifică o situație încurcată sau apare o speranță, da? În această situație agitată, pentru că, repet, cineva a răbufnit din toate puterile. Mai vreau un mesaj. Avem regina de bâte și regele de bâte. Aici e vorba de o femeie și un bărbat, da? Oameni care știu foarte bine să-și impună punctul de vedere, oameni care știu foarte bine să spună ce își doresc, cum își doresc, poate chiar discutăm despre personaje care au mereu cuvintele la ei. O legătură pentru unii cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Ca și surpriză avem așa, 5 de bâte și 4 de bâte. Aici e o ceartă, un haos, o discuție în contradictoriu, fie legată de o petrecere, fie legată de o zi de naștere. De asemenea, poate să fie vorba și despre o persoană ușor agitată. Aici e ca și cum cineva câștigă o luptă sau cineva câștigă ceva anume. Și apoi avem așa, spânzuratul și asul de cupe. O legătură cu zodia Pești aici. Cineva care se sacrifică, cineva care dă la pace, cineva care își dorește aici, nu știu, o alinare. Uite, avem turnul, deci are legătură cu personajul ăsta care a explodat aici, da? Și care e posibil să se liniștească, poate chiar mai repede decât îți imaginezi. Și avem așa, regina de cupe, 10 de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Aici, uite, o întâlnire cu o femeie, cu o persoană dragăție. Poate chiar să fie vorba despre o bucurie
mică pe care o ai legată de viața privată. Pentru unii parcă ați avea aici o întâlnire de familie sau poate chiar o petrecere în familie, dar în alte cazuri văd eu, repet, că cineva renunță la o luptă. Cineva renunță, da, la o luptă tocmai pentru binele relației sau tocmai pentru binele, știu eu, prieteniei, pentru binele proiectului. Na, cineva care, uite, are foarte multe lucruri de făcut, dar care, știu eu, poate să ajute foarte mult la această victorie pe care eu o văd. Hai să vedem ce zice acest oracol. Cineva care păstrează niște aparențe, da? Cineva aici care încearcă să pară ceea ce nu este. Apoi avem aici figura paternă, divinul masculin, putere, protecție. Poate să fie și un bărbat aici care te ajută, da? Care te protejează, care îți este alături. Cineva care pur și simplu proiectează o imagine. E o persoană poate ușor narcisistă aici. Mai văd eu. Un personaj cu o energie masculină foarte puternică, asta mai simt eu. Știi, cineva care pleacă, cineva care sparge un ciclu, cineva care și ia la revedere, cineva care duce lucrurile spre bine. Cineva care e obsedat de tine, cineva care nu poate renunța, da? Poate cineva care vrea să știe mereu ce faci, cu cine vorbești, unde ești. Deci e o persoană ușor mai obsesivă din fire, care, repet, poate până la urmă să se liniștească. Da? E cineva aici foarte agitat, care, repet, până la urmă se calmează. Hai să vedem totuși cum se calmează persoana asta. Hai să vedem, uite, luăm acest tarot. Hai să vedem cum se calmează. Regele de monede, asul de spade, da? Cum se calmează. Poate chiar prin faptul că primește bani sau printr-o vestă pe care o primește și care ține de sfera financiară, poate chiar un alt bărbat să intervină în toată povestea asta și să facă liniște. Și e posibil și asta. Poate are legătură și cu bani, e ca și cum cineva rezolvă ceva din punct de vedere financiar și lucrurile încep să fie altfel. Hai să vedem. Cavalerul de monede. Poate, nu știu, printr-o plimbare, da, persoana asta se liniștește sau prin faptul că primește seriozitate, primește respect, la fel, lucrurile se rezolvă. Soarele, da? Poate persoana asta are nevoie să fie văzută, poate persoana asta are nevoie să fie validată, să fie observată. De asemenea, poate persoana aceasta are nevoie să strălucească, posibil și asta. Na, hai să vedem acum ce spune acest oracol. Ei, admirație. Deci persoana aceasta vrea să se simtă admirată. Da? Este timpul să te gândești și să apreciezi partenerul tău sau să apreciezi oamenii din jur. Posibil ca persoana aceasta să-și dorească mai multă apreciere. Apoi avem surpriză. Da? E posibil să fii surprins sau surprinsă. Renunță. La câteva lucruri este bine să renunți și să lași universul să-și facă treaba. Da? Deci e posibil și asta. Avem studiu. Lasă dragostea să-ți arate cum să înveți unul de la celălalt. Aici e ca și cum persoana aceasta, până la urmă, că eu de asta văd că e agitația asta, e cineva care are nevoie de validare. Da? Și în momentul în care persoana asta primește, da, lucrurile se rezolvă, pur și simplu. Dar poate să fie și că această luptă, această situație agitată, complicată,
Cu siguranță zic eu că se calmează, se liniștește. Ok, mai vreau un mesaj din acest tarot. Da. Deci e un host, nu știu, cineva care se face că e rănit, cineva care se face că e bolnav, cineva care pleacă, cineva care se retrage, dar ce mai văd aici și o discuție care se poate avea și care, bineînțeles, poate să clarifice toată această poveste. Avem consultantul. Poate aici să fie vorba și despre a cere un sfat cuiva din jurul tău. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.